Mi-aduce aminte foarte mult de mănăstirea Ipapanti de la Meteora din Grecia. În anumite locuri, nu mai mult de 2 metri lățime. O să vă zic povestea cum am reușit să țin deschis un restaurant. Un fel de Vlad Țepeș, doar că nu e Vlad, e doar Țepeș. Îmi pare rău că le-am făcut manciugăria de armă și am zis că este storcător de struguri pentru vin, dar nu, românul la ce putea să se gândească după ce a băut o bere. Buongiorno! Și uite așa, fraților, începe ultima noastră zi aici în sudul Italiei. 3 obiective turistice pe ziua de astăzi. 3 obiective, zic eu și sper eu, la fel de faine ca și cele de până acum. Ne punem în mișcare și ne vedem acolo. Da, cam asta se întâmplă când ești prostac și uiți să dai drumul la microfon. Am făcut aproape 3 sferturi din prima drumeție, din primul hike. Mergem la Eremo di San Bartolomeo in Reggio. Este o bisericuță, mănăstiruță ceva. În păcate, pe drum încoa nu am avut internet să fac un pic de research, dar poate aflăm acolo ceva. Am înregistrat multe clipuri în care povesteam că drumul e de 3 km dus întors și de dificultate medie. Medie pentru că este foarte abrupt, cel puțin a doua jumătate a drumului. Peisajul, în schimb, am multe filmări acolo, nu-ți trebuie vorbe ca să-ți dai seama cât de mișto poate să fie totul. Și ce mai vorbeam este că și vegetația este foarte ciudată, foarte diferită față de valea vizitată ieri, pentru că avem foarte multe ferigi și foarte mulți pomi de ghindă. Mai văd și ceva conifere aici, nu știu ce sunt exact, nu par a fi chiar brazi, dar nu. Pe aici ne e drumul, așa că hai să-i dăm bătaie. După cum am zis, foarte abrupt, sunt aproape scări, dar din ce am înțeles, ce ne așteaptă în capătul ălălalt este ceva de-a dreptul splendid. Ce peisaj fain! Exact cum am zis eu, este o mică mănăstire, bisericuță, construită în anul 1275 și se zice că cel puțin până în 1320 a fost locuită probabil de călugări. Încet, încet, după aceea, ea a început să fie părăsită și abandonată, iar la ora actuală mai atrage doar turiști. În schimb, este destul de bine păstrată înăuntru și nu numai că este bine păstrată, dar este și curată și îngrijită. Deci asta înseamnă că cineva încă are grijă
de ea. Și priviți ce priveliște de la geam. Am văzut că e un drum chiar aici jos. Un drum care cred că coboară. Ia să vedem dacă este și practicabil. Așa pare. Și cred că se poate urca inclusiv pe partea cealaltă, pentru că și pe acolo mi s-au părut că sunt niște scări. Poate urcăm pe acolo. Da, haideți să mergem un pic până în vale. Iată-ne, ajung și jos. Totuși, pe partea altă, cred că nu puteai scobori aici. Adică nu-mi dau seama cum ai fi ajuns aici. Să mergem pe roca asta. Stăm un pic, ne odihnim. Bem niște apă și... da, dăm și cu drona. Uitați ce frumos se vede de aici. Bisericuța. Interesant e că mi-aduce aminte foarte mult de mănăstirea Ipapanti de la Meteora din Grecia, care tot așa era construită pe fațada unei stânci. Bine, aia era mult mai mare, mult mai bine păstrată, era de fapt și folosită și mult mai fercheșă, ca să zic așa, plus că și stânca era mult mai mișto. Diferența e că acolo nu poți să vizitezi, pe când asta este cât se poate de vizitabilă. Cam asta în mare. Ne-am odihnit un pic, am dat și cu drona. O să facem cale întoarsă pentru că ne așteaptă un drum destul de greu înapoi către mașină. Dar a fost fain și a meritat per total. Am ajuns și la al doilea obiectiv pe ziua de astăzi, Gole di San Martino, un defileu spectaculos localizat lângă localitatea San Martino. În anumite porțiuni, lățimea maximă a acestuia este de doar 2 metri. Defileul, pe total, are vreo 30 de metri lungime, dar după aceea se deschide către niște peisaje extraordinar de frumoase. Am lăsat mașina aici la baza canionului, costă 1 euro parcarea. Singurul lucru nașpa este că nu poți să plătești decât cu fise. Cu cardul nu poți. A fost cineva drăguț și mi-a dat o fisă de 1 euro ca să pot să bag și eu o oră. Acum, dacă ar fi venit sau nu poliția, nu știu să vă zic. Dar asta înseamnă că trebuie totuși să mă mișc cu talent. De data asta nu am ales să fac un traseu anume, ci doar o să merg prin defileu până când consider eu că este timpul să mă întorc.
Dacă este 1 kilometru sau 2 sau 3 sau mai mulți, nu cred că poate să fie, pentru că, repet, trebuie totuși să mă întorc la mașină. Dar deja de la intrare este de-a dreptul spectaculos. Exact ce ziceam, în anumite locuri, nu mai mult de 2 metri lățime. Iar înălțime, aș zice că vreo, nu știu, 10-15 metri aici. Probabil în punctul cel mai înalt și mai mult de atât. Iar da, de la intrare și până în capătul lui, într-adevăr, nu sunt decât vreo 30 de metri. Pentru că se termină repede. Dar peisajul de vis. Avem și câteva ruine. A fost biserică, tot așa, mănăstire. Acum, sincer, cum le plăcea să doarmă cu chestia asta deasupra capului, nu pot să înțeleg. Poate doar veneau să se rugau. Poate era doar un lăcaș de cult, dar nu știu, mie mi-ar fi frică noaptea să știu că îmi pot cadea bolovan din ăștia pe scufă. Conform la ce am reușit și eu să descifrez cu italiana mea non-existentă de pe plăcuța asta de aici, mănăstirea a fost fondată în 1829 și a fost folosită de-a lungul secolelor. Din păcate, în anul 1818, datorită unei mari inundații, ea a fost acoperită de pământ și de sol, pietre și așa mai departe, astfel încât doar turnul mănăstirii se mai vedea. În anul 2009 au început excavările și la ora actuală încă se sapă pentru a scoate la iveală cât mai mult din mănăstire, iar tot ce s-a găsit aici au fost donate Vaticanului. Un singur lucru nu înțeleg eu și totuși mă gândesc că țevile astea au de-a face cu treaba aia, și anume, dacă defileul ăsta a fost săpat de un râu, unde-i toată apa? Vorbim de inundații în 1800. Unde-i toată apa? Planul e să merg până la cotitură, să vedem și de acolo ce se vede și cum se vede. Da, e și eco. Dacă îți pasă vreun pic sau dacă ții vreun pic la papucii tăi, nu faci ce tocmai am făcut eu. Una peste alta, o atmosferă magică și aici. Câțiva turiști, nu foarte mulți. Drumul ușor accesibil, peisajul superb, cu stâncile astea abrupte pe care a tot crescut așa vegetație și mai găsești câte o chestie de genul ăsta
cu, cred că e iederă, dar nu știu dacă e exact iederă, dar arată super. Și nu știu dacă se vede din filmare, dar are undeva la vreo 6 metri înălțime și tot continuă să crească pe stâncă. Da, cum ziceam, una peste alta foarte mișto, intrarea gratuită, parcarea 1 euro pe oră sau vreo 4 euro pe zi, adică dacă vrei să stai toată ziua chiar facil. Acum mergem la cea de-a treia locație pe ziua de astăzi și din păcate și ultima pe care o explorăm aici în sudul Italiei în săptămâna asta. Locație unde o să vizităm castelul medieval, care se vede inclusiv de aici de jos, o minunăție medievală. Dar până atunci vreau să mănânc ceva, pentru că, bineînțeles, iarăși este ora 3:10 și mor de foame. Sper din nou măcar un restaurant să găsesc deschis, pentru că în Italia nu, se pare că la ora asta nu se mănâncă. O să vă zic povestea cum am reușit să țin deschis un restaurant. Ajung aici în sat și zic, băi, hai să mănânc ceva. Dau pe Google Maps și zic că scriu restaurante, mi-apar vreo 10. Ok, bifez, open now, mi-apare unul singur, zic, ok. Ajung la restaurantul respectiv și îmi zice, ce vreți, să mâncați sau să beți? Zic să mănânc. Ce, vai, dar ne pare rău, dar suntem închiși, adică tocmai mă pregăteam să plec acasă. Și așa un pic ofuscat, zic lui tanti aia, zic, doamnă, ziceți-mi și mie, care e șpilul cu Italia și cu nu găsești nicăieri să mănânci la ora asta? Și mi-a zis că după ora 2, la ei toate restaurantele se închid și se mai deschide abia la ora 7. Și după aia, așa cu niște papi ai, zic, ok, zi-mi, te rog, un magazin, un ceva, oriunde, să pot să mănânc un sandwich, să cumpăr ceva. A zis, nu, se nicăieri în orașul ăsta, să tuc ce naiba este, a zis, nu găsești nicăieri deschis. Și după aia, așa, din milă, se uită la mine și mă întreabă, da, pastele îți plac, paste mănânci? Și zic, doamnă, zic, paste, si, muy bueno, dă-mi coacă, mie mangiare, că mi-e foame. Și uite așa, s-a pus femeia, mi-a făcut repede o porție de paste, am mai luat și o bere artizanală cu miere. Pastele 15 euro, berea 6 euro la jumate, în total 21, i-am lăsat 25 că, Doamne iartă-mă, a ținut restaurantul deschis pentru mine. Măcar am mâncat. Iar acum, ușor perpedes către Castello Medievale di Roccascalegna. Sper că am pronunțat corect, încă mi-o fac italiana mult mai fină decât este în realitate. Este unul din monumentele emblematice aici în zona Abruzzo și o să vedem imediat de ce. El a fost construit la finalul secolului XII pentru a apăra zona împrejurătoare, precum și valea Rio Seco. Iar pe parcursul decenilor, mai ales în secolele al XV-lea și al XVI-lea, el a fost în continuare extins și făcut din ce în ce mai mare. Există și o legendă locală foarte cunoscută. În anul 1646, baronul Corvo de Corvis, exact așa se numea și restaurantul la care am mâncat eu, a dat atunci o lege în care zicea că fiecare mireasă proaspăt căsătorită trebuia să petreacă după noaptea nunții o noapte în castel cu el. Bineînțeles că acesta a fost prins de către localnici și ucis și se zice că și la ora actuală sângele său se poate vedea cum se scurge pe unul dintre zidurile cetății. Must be the reason why I'm free in my trapped soul. Must be the reason why I'm king of my castle. Castelul este amplasat într-o poziție, aș putea spune, dramatică, pe o stâncă verticală de 100 de metri. Unul din turnurile sale se află chiar pe marginea stâncii respective. Are curte interioară, armurărie și chiar și o cameră de tortură pot fi vizitate, iar accesul către castel se face pe niște trepte care aduc aminte de numele localității în care ne aflăm.
Rocca con scala di legno, lucru care dă și numele localității Rocca Scalegno. Asta este un făcător de bucurie, zis pe română, cred că și storcător de vinuri. Am greșit, fraților, nu este storcător de vin de asta, este aruncător de flăcări, da? Cred că aici se punea ceva smoală, habar n-am, ceva amestecătură. Asta era o pompă manuală acționată de două persoane, hârșc, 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 hârșc. Era transmisă prin conducta asta pe aici și ajungea aici către, să zicem, pușcă. Pe aici, pe nebunia asta, ieșea zămârca care lua foc. Iar aici, probabil, se punea un fitil aprins. Fitilul aprins aprindea zămârca de aici, care scuipa mai departe flăcări. Una dintre cele mai bune explicații ale mele, aici e simplu, te luau și te puneau la scurs. E un fel de Vlad Țepeș, doar că nu e Vlad, e doar Țepeș. Aici patul normal, nimica special, în care te puneau frumos, îți prindeau piciorușile aici. O pernuță lombară ajustabilă, ca la mașină. După care aici începeau și trăgeau frumos de chestia asta. Era folosit în general pentru oamenii mai mici de înălțime, îi ajuta să crească. Da? Dacă îți doreai, de exemplu, să fii basketbalist pe vremurile respective și erai prea mic de înălțime, nu știu, aveai 1,50 m, cu o chestie de genul ăsta puteau să te aducă ușor pe la 1,80 m, 1,90 m, adică nu era o problemă foarte mare. Păcat că s-a pierdut treaba asta. Avem și un peisahio. Aoleu, era să dau cu capul de Fuego Greco, să le strig manțogăria. Îmi pare rău că le-am făcut manțogăria de armă și am zis că este storcător de struguri pentru vin, dar nu, românul la ce putea să se gândească după ce a băut o bere. Și ajungem și în vârful del Castello. Satul jos, unde am lăsat mașina am lăsat-o chiar acolo, unde se vede degetul meu. Restaurantul care a fost drăguț cu mine a fost aici. Deci totul foarte facil și foarte aproape. Și intrăm în turn. Ne întâmpină un nenică, hai noroc. Și vedem cât putem să urcăm în turn până ni se face frică. Super! Măcar am o scuză și deși sincer aș fi urcat și la al doilea nivel, n-ar fi fost o problemă. Cam despre asta e vorba. Este construit exact pe marginea stâncii, mai ales turnul ăsta în care mă aflu eu. Probabil era un turn de apărare. Și îți oferă vedere 360 de grade în toate direcțiile. Aici avem satul. În partea asta avem pe unde am venit. Dar chiar și așa se vede toată valea. Direcția asta la fel. Toată valea și exact la fel și aici. Da, mișto și pot să înțeleg de ce l-au construit exact aici, pentru că puteai să stai și ăsta e primul nivel, mai e un nivel mai sus. Puteai să stai aici și să tragi cu Fuego Greco în cine te ataca și cu arbalete și cu arcuri și cu, nu știu, muzică de proastă calitate. Ne bucurăm de peisagio de aici. Parcă aici nu mi-e chiar așa de frică. Nu știu de ce. Oricum, e spectaculos.
biserica care au transformat-o în casă de bilete. De acolo am cumpărat biletele. Fain, se poate vedea măslin, livada de măslin. Superb. Ieșim acum din cetate și mergem un pic pe scările alea pe jos să vedem unde duc și cum se vede de acolo fortăreața, pentru că sunt convins că și de jos se vede fain. Trebuie doar avut foarte multă grijă la treptele astea din piatră. Se vede belea castelul de aici, de jos. Acum cred că o să merg pe aici și probabil pe acolo așa, ca să ajung înapoi în sat și în mașină. E interesant că dacă vrei să urci pe aici, nu plătești, ba da, plătești că te vede băiatul când intri. În fine, cu castelul ăsta închei săptămâna asta în Italia și o să fac un foarte scurt rezumat. Am găsit o Italie superbă în zona asta de sud și în Parcul Național Gargano, cu plajele superbe de acolo, apa mării caldă, niște plaje mici, pitorești, neamenajate, care nu erau foarte greu accesibile. După aia, toate satele astea, peste tot, pe fiecare deal pe care mergeai cu mașina, vedeai câte un sat cocoțat și stai și te gândești, băi, oamenii ăia trăiesc aici așa de sute mii de ani. Lucrau probabil în vale, pământul și cărau totul la deal. Probabil făceau asta și din cauza că erau nevoiți, pentru că, nu știu, erau atacuri sau mai știu eu ce, dar chiar și așa, e clar că erau și sunt în continuare niște oameni muncitori. După aia, sunt și lucruri mai puțin plăcute. Drumurile, de exemplu. Drumurile cu dute vino. Eu am avut închiriat un Opel cu motor de 1.2, 75 de cai. Și da, am fost o persoană în mașină și au fost foarte multe porțiuni unde a trebuit să trag și să chinui mașina cu cei 75 de cai, pentru că erau niște drumuri foarte înguste, nu puteai să vii nici cu foarte mare viteză să-ți păstrezi elanul, pentru că erau curbe la 90 de grade și ajungeai să dai cu treapta întâi. Și dacă am fost 4 persoane și cu bagaje în mașină, nu știu ce să zic. Îmi place mult să conduc, mai ales pe curbe și pe serpentine, dar după o săptămână aici și aproximativ 1100 de kilometri, cel puțin pentru moment mi-a ajuns, e ok. Oricum, overall, după cum ziceam, Italia, sudul Italiei, cel puțin în perioada asta, toamna, prețuri mici la cazări, la mâncare, la băutură, la mașina de închiriat. Benzina era scumpă, dar aia nu, n-ai ce să-i faci. M-a costat benzina aproape cât mașina. Prețuri mici, turiști puțini, peisaje de vis, apa mării caldă, tot ce vrei. Nu înțeleg de ce te-ai înghesui în iunie și în august să vii când poți să vii și să te bucuri acum. Cam asta în mare. Am coborât și de la Castello. Ne vedem data viitoare cu alte aventuri. Până atunci, mergem, pa!